continuă lucrările de reabilitare a străzii Iuliu Maniu din Sighetul Marmației. Astăzi, traficul rutier a fost închis pentru a permite muncitorilor să toarne stratul de asfalt pe porțiunea de drum cuprinsă între intersecția cu Liceul Regele Ferdinand și intersecția cu Palatul Episcopal. Lucrările de reabilitare a străzii Iuliu Maniu au început în luna martie, având ca termen de finalizare conform contractului 12 luni de la emiterea ordinului de începere a lucrărilor. La finalizarea lucrărilor ce țin de partea carosabilă vor fi reamenajate zonele verzi. Valoarea totală a lucrărilor se ridică la suma de aproximativ 2 milioane de lei.